Ți-ai să împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Pacea Domnului să ne rugăm. Aleluia! Pentru pacele și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Aleluia! După aceea toată lumea pentru bunăstarea Sfintelor Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru satul nostru, țara noastră și pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință locuiesc în trânsele Domnului să ne rugăm. Aleluia! Ca să primească milostivere în Sfântul Său jertfel, nici mai văzut de ceruri duhovnicesc cu Său jertfelnic, mulțumirea și rugăciunea noastră de acum ne vrei într-o jertfei, durare să ne miluiască pe noi, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne se întoarcă de la mulțumirea noastră, a nevrednicilor răzvânsăi, pe care... Mulțumitori fii noi nevrednicilor obitoi, Doamne, pentru binefacerile Tale cele mari și le-au făcut ce-au fost asupra noastră, laudând-Te, binecuvântăm, mulțumim, cântăm și slăbim marea Ta milostivire și cu dragoste. Să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Sfânta Evanghelie cea de la Sfântul Evanghelist, Marcu, cu cifire! Doamne, slavă Ție! Visa Domnul genicilor săi, aveți credință în Dumnezeu, căci adevărat vă spun vouă, că cel care va zice muntele acestuia, ridică-te și aruncă mare și nu se va îndoi inima lui, ci va crede că ce va zice se va face. Orice va zice el se va face. De aceea vă spun vouă, toate câte cereți când vă rugați, să credeți că le veți lua și le veți avea. Iar când stați de vă rugați, iertați orice aveți împotriva cuiva, pentru ca și Tatăl vostru cel din ceruri să vă ierte vouă greșarele voastre. Deci dacă voi nu veți ierta, nici Tatăl vostru de cel din ceruri nu vă va ierta greșarele voastre. Ia uitați-vă acolo. Este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, cercetatul mai și mai cunoscut, Tu ai cunoscut șederea mea și spularea mea. Tu ai priceput gândurile mele de departe, cântarea mea și firul vieții mele, Tu le-ai cunoscut și toate cei de mele mai dinainte le-ai văzut. Că încă nu este cuvânt pe limba mea și iată, Doamne, Tu l-ai cunoscut pe toate și cele din urmă și pe cele de demult, Tu m-ai zidit și m-ai pus pe mine înaintea Ta. Minunată este știința Ta mai presus de minte, este înaltă și nu pot ajunge. Unde mă voi duce de la Duhul Tău și de la fața Ta? Unde voi fugi? De mă voi sui la cer, Tu acolo ești. De mă voi pogorâ în iad, Tu de față ești. De voi lua ripile mele de dimineață și de mă voi sălășui la margine mării și mâna Ta acolo mă va povățui și mă va ține dreapta Ta. Ce Dumnezeu ești, omenești? Hristos, adevărat Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile prea curate Maicii Tale, Părinte Sfinților, Martin, Constantin, Brâncoveanu, fiii săi, Constantin, Ștefan, Radu, Matei și Sfântnicul Ianachea, acolo în pomenirea să săvârșim, acolo în pomenirea să săvârșim. Să ne miluiască, să ne mântuiască noi ca un bun și de oameni. Deșteaptă de române din somnul cel de moarte, în care te adâncire. Amen.
dușmanii pe cal să se uite în Ardeal. Codrule, codrule drag, să vă dați de pe cal jos, că Ardealul nu i-a fost. Codrule, codrule drag, butoiei să poruncească și în țara românească. Codrule, codrule drag, poruncească-n țara lor, asta e a românilor. Codrule, codrule drag, poruncească-n țara lor, asta e a românilor. Codrule, codrule drag. Râncovanu Constantin, boierbec și domn creștin, de averi ce tot strângea, sultanul se îngrija, de moarte-l hotăra, că vizirul îl păra. Dragii mei coconi iubiți, lăsați somnul, vă treziți, armele pregătiți, că pe noi ne-a conjurat pașa cel nepăcat. Dar nu înțeleg, de ce crezi tu că poate-i mâniat? Hai, stai puțin, zi-mi tot ce știi, te rog, ce s-a întâmplat? Ieri, la sultan, fără ta ai fost de rudele, dacă ai scris Hristof și l-ai trimis la ruși. Vai, beizadea, oprește precum poți să spui. Nu trebuie să știi ce uită la noi sultan, voia lui divin. Da, înțeleg. I-a spus Ștefan, dar tu nu zici nimic? Nu știu nimic, doar tu ai fost să fii pământului bunic. Cum? Mă trădezi? Când eu am vrut ca tu să împărătești? Păună, știm ce vrei. Nu sunteți dispus să-l primiți pe God Brâncovean? Ați cam întârziat, dar hai, acum am să vă iert. De altă dată însă știți, nu doar o să vă cer. Ia ore, Constantin, de mult nu ne-am mai întâlnit. Sunt bucuros să vă pot spune întâi un bun găsit și mai pe urmă îngăduiți să vă ofer în dar o carte scoasă de Antim, Iraf, la tipar. Sunt curios să răsfoiesc, căci multe am auzit vorbindu-se despre Antim, cultul metropolit. Însă o pungă cu ceva galben în ea de mi-ar fi încredințat că tot fidel să pus mirai. Tributul! Sunteți dispus să-l primiți pe God Brâncovean? Ați cam întârziat, dar hai, acum am să vă iert. De altă dată însă știți, nu doar o să vă cer. Ia ore, Constantin, de mult nu ne-am mai întâlnit. Sunt bucuros să vă pot spune întâi un bun găsit și mai pe urmă îngăduiți să vă ofer în dar o carte scoasă de Antim, Iraf, la tipar. Sunt curios să răsfoiesc, căci multe am auzit vorbindu-se despre Antim, cultul metropolit. Însă o pungă cu ceva galben în ea de vei, mi-ar fi încredințat că tot fidel să pus mirai. Tributul am plătit la zi, dar de voiți în plus, credeți-mă că n-am un ban. Tu n-aș fi adus udoarea neamului român cu greu strânsă-n desaci, bac și japoarta turcului, să vă pică noi, dragi! Pe Allah, sultan, am zis să vă insulte acest iaur, ce blasfemie a zis. E vrednic de arest. Într-adevăr, e un trădător, săgeată cu venin. Avea dreptate vărul său Ștefan Cantacuzin când ne spunea că ne-a vândut încrederea la ruși. Închideți-l în temniță, puneți-l azi la uși. Iar pe copiii lor, ceia sunt blânzi și mielușei, dar mâine vor fi lupi, dușmani. Să ne temem de ei. Așa de da. Să ne închideți în temniță. În pestă și în fric. Mergeți spre cruce, fiii mei, căci viața ne va da. Și acum veniți să o chemăm pe Maică în ajutor. Să-i cerem harul ei preasfânt în inimă cu dor. Măicuța Domnului Hristos, ajută-ne pe noi. Să nu ne pierdem sufletul când suntem în nevoi. Fii Maică bună, nu lăsa să putrezim de mici. Rob la străini și te rugăm, ia-ne pe noi de aici și du-ne în cer unde-ți români și așa frumos. Vino din cer, măicuță, și du-ne la Hristos!